Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Pot să-ți zic ceva dincolo de cortină? Am înregistrat această proteină, credeam că am apăsat record, știi, și am vorbit. Vreo, cred, 6 minute sau, ca să-mi dau seama că butonul record nu a fost apăsat. Deci tot ce am vorbit, nu că am vorbit degeaba, am vorbit pentru mine. Deci nu pot să zic că a fost degeaba, am vorbit pentru mine. Dar acum o să iau timp să înregistrez din nou și să încep cu tema care vreau să împărtășesc cu tine. Probabil ai văzut titlul. De ce Dumnezeu n-a omorât leul? Sau n-a omorât leul care vine împotriva ta? Este adevărat că am vorbit despre rugăciune ca și un ring de box, de importanța luptei, de a nu fugi de luptă. Și s-ar putea să te gândești, ok, foarte bine, am vorbit deja despre asta. Hai să trecem la altceva. Aș vrea să-ți spun un lucru care aș fi vrut să-l învăț din primul an când m-am întors la Dumnezeu. Și anume, nu contează cât de mult dorință ai, câte cele mai bune intenții ai, să trăiești planul lui Dumnezeu pentru viața ta, să intri pe deplin în planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Toate aceste lucruri sunt esențiale, dar nu sunt determinante. Mă explic ce vreau să spun. Multe persoane care au avut toate aceste intenții, inclusiv eu care îți vorbesc, cele mai sincere intenții de a crește spiritual, de a deveni placut lui Dumnezeu. Totuși trebuie să recunosc, când mă uit la ani care au trecut, nu sunt unde ar trebui să fiu. De ce? Pentru că nu am vrut? Nu. Pentru că nu am fost sincer? Nu. Din cauza ce se numește adversitate. Cu alte cuvinte, nu vei intra pe deplin în ceea ce Dumnezeu a pentru tine dacă nu rezolvi problema numită adversitate. Sau dacă nu știi cum să confrunți adversitate. Dacă nu știi cum să te potrivești adversități. Hai să dau un exemplu foarte cunoscut ca să mă fac de înțeles. Copiii lui Israel care au ieșit din Egipt și au străbătut Marea Roșie, au intrat în planul lui Dumnezeu pentru viața lor. Dar doar 2 au intrat pe deplin în planul lui Dumnezeu. Pentru că majoritatea cei care au ieșit din Egipt, au străbătut Marea Roșie, n-au intrat în țara făgăduită. Deci au intrat în planul lui Dumnezeu, dar nu pe deplin. Și nu eu. Pavel le ia ca și exemple, ca o pildă pentru noi. La fel cum au fost botezat când au străbătut marea la ieșire și noi am fost botezat la ieșire din lume. Nu eu fac această comparație. Scriptura o face. Au intrat în planul lui Dumnezeu, dar nu pe deplin. Și cei care nu au intrat pe deplin, oare de ce nu au intrat pe deplin? Adversitate. Lei. Când s-au întors spionii, am văzut acolo fiul lui Anac, oameni uriași, înfricoți, niște lei. Bine, ei nu zic niște lei, dar mă refer lei ca și această adversitate care o vezi și te sperie din cauza
dimensiune ei sau ferocitatea ei. Din cauza adversitate nu am intrat pe deplin. Când eram la școală, mai ales la facultate, unele cursuri le învățam în timpul sesiunii, când aveam sesiune. Trebuie să recunosc acest lucru. Dar când eram în clasă, dacă ce era la tablă mi se păreau ciudățenii, zic, ce e ciudățenia asta? Adică nu înțelegeam. Ziceam, nu, asta nu e de lăsat pentru sesiune. Asta o să încep să înveți de acum. Ce vreau să spun prin asta? La fel cum la școală, nu toate cursurile au același complexitate. La fel și în Scriptură, nu toate temele sau în viață, nu toate aspectele vieții au același complexitate. Nu. Unele sunt mai complexe și de obicei cele mai importante sunt mai complexe. De aceea în lume, oamenii nu dau o grămadă de bani pentru o problemă care toată lumea poate rezolva. Dar sunt gata să plătească sume enorme pentru probleme complexe care doar puțini oameni pot rezolva. Da? Ca să deschizi creierul un om, să intervii, să-l pui la loc și omul în continuare are toate abilitățile lui, poate vedea, poate vorbi și așa mai departe. Nu oricine poate să facă asta. Da? Și cel care poate să facă asta, poate să facă asta pentru că a investit timp să înțeleagă complexitatea problemei. De aceea vrei, nu vrei, sunt subiecte în Scriptură. Dacă nu le adâncești, dacă nu petreci timp, vei rămâne în continuare repetent. Și dacă este o clasă unde de multe ori am mărturisit, în cazul meu deja, dar apoi observ în jurul meu, unde de multe ori rămânem repetent, e clasă care are de-a face cu adversitate. Care de-a face cu adversitate. De ce Dumnezeu n-a omorât leul care vine împotriva ta? Biblia spune că un leu a venit și l-a atacat pe Samson. De ce Dumnezeu n-a eliminat leul? E o întrebare banală. E o întrebare simplă. Dar poate răspunsul nu este așa de simplu. Când eram confruntat cu anumite aspecte ale adversității, în primii ani, după ce Dumnezeu m-a mântuit, aveam o confuzie în mine și ziceam, da, acum sunt a lui Dumnezeu. Îi aparțin lui. Am trecut de la întuneric la lumină. Cum de sunt lovit acum? Cum de întâlnesc acum o împotrivire, o adversitate care nici când nu eram, adică care nici n-am întâlnit niciodată, chiar când eram în întuneric. Dar acum când sunt la lumină, era o confuzie. Cumva ziceam, dar m-aș fi așteptat că acum că sunt la lumină, Tu, Doamne, să rezolvi aceste lucruri înainte să-mi apară în calea mea. De ce gândeam așa? Pentru că nu cunoșteam răspunsul la această întrebare. Și aș vrea să ne gândim la ea în zile care vin. De ce? Pentru că dacă vei intra pe deplin în planul lui Dumnezeu pentru tine, nu ai cum dacă rămâi restanțier la clasa numită adversitate. Que Dieu te bénisse.